Altfel, priviți această declarație, ea aparține lui Adrian Videanu, a apărut astăzi, ce spune domnul Videanu, întrebat de Andreea Pora, cred, până la urmă are vreo problemă cabinetul, răspunde domnul Videanu, guvernul, vă rog să nu râdeți. Domnul Iaru, vă rog să nu râdeți. Știu despre ce e vorba. Eu încerc să mă abțin, mă face să râd. Vă rog frumos și o chestie serioasă. Dar noi discutam înainte de emisiune declarația lui domnul Videanu, dacă vă vine să credeți. Vă rog, dați-mi voie să-i dau citire. Da. Guvernul în ansamblul lui e perfect. Genial. Vă rog, mai există și o altă parte a declarației. Oamenii ăștia sunt rupți de realitate. Păi amestecă, ei nu știu în ce țară trăiesc. De unde a dat declarația asta, domnul Videanu? Era... Cred că este unde în revista, era? 20, revista în 22. Era? Continui declarația. Cea mai mare problemă pe care trebuie să o recunosc este cea de comunicare, spune domnul Videanu. Deci, încă o dată, guvernul în ansamblul lui e perfect. Guvernul are o singură problemă, de sănătate mentală. Atât. Dacă poate să spună că este perfect, scuzați-mă că spun așa ceva, are o problemă de sănătate mentală, să se ducă la doctor și să se verifice, pentru că într-o țară în care toată lumea suferă, ei spun că sunt perfecți. Nu se raportează oare la problemele care le au oamenii. Acum, eu cred că niciun guvern nici n-a fost și nici nu va fi perfect, pentru că va fi perfect pentru unii sau perfectibil pentru unii, mai puțin pentru alții, niciodată nu va exista, nu cred că un guvern poate să fie perfect, indiferent de cum o duce orice țară din această lume. Și atunci de unde e ideea asta la domnul Vida? Eu cred că are dreptate. Adunați bonuri, domnul Soropăcean? Nu, eu nu adun bonuri. Eu mă aștept ca să ajungem să discutăm lucruri, serioase, pentru că modul în care pune problema colegul meu, Alin Popoviciu, mi se pare puțin neserios, să nu se supere că e un vechi coleg, dar vreau să-i spun că o lege, oricât de bună ar fi ea, dacă nu funcționează, și vreau să vă spun că există hotărârea Guvernului 479 din 2003, care sancționează drastic dacă nu se dă bon fiscal și dacă cumpărătorul nu solicită bon fiscal. Aveați la îndemână până la momentul ăsta suficiente pârghii să rezolvați problema evaziunii fiscale. Nu era nevoie de acest proiect cu adunatul bonurilor, pentru că acest proiect, de fapt, nu rezolvă decât o mică parte din problemă. Asta este, de fapt, adevărata dimensiune a situației în care suntem. Dumneavoastră puteați până acum să rezolvați problema evaziunii fiscale fără să vă raportați numai la bonuri fiscale, deși aveați și hotărâre de guvern pentru bonurile fiscale. Evaziunea fiscală este și în vămi, evaziunea fiscală este și în zonele mai puțin cunoscute, de exemplu, puteți să mergeți pe litoral, e o evaziune fiscală foarte mare și nu știu dacă acolo ați reușit să faceți ceva în perioada asta, și sunt multe alte zone unde este evaziune fiscală masivă, nu numai la acest exemplu. Domnule drag coleg Mugurel Sârupăceanu, vorbiți în așa fel încât evaziunea fiscală există în România de la începutul anului 2009. Vorbiți de parcă evaziunea fiscală nu a existat în România, îmi spuneți puteați să faceți, dar nu vă supărați. Dar ați fost 10-15 ani la guvernare din 20. Dacă dumneavoastră ați fi făcut din 2 în 2 ani, cum ați adunat 15? Că mie nu ies 15. Facă, poate astăzi nu eram în situația asta. Deci, ce spuneți? Ați fi domnule putut Popoviciu, să faceți. Am înțeles. Ați fi putut să Năstase, rezolvați problema. Tericeanu... Haideți să vă spun, știți că ai problema dumneavoastră. Evaziunea fiscală a crescut alarmant în aceste ultimele, să zicem, 18 luni. Asta este problema. Nu s-au împuținat. V-am dat un singur exemplu. Exact. Robert Negoiță, 30 de milioane de euro, deci, datorie către statul român. Nu personalizați. Nu e corect. Din vânzarea de locuințe. Nu, domnul Popoviciu, nu e corect să vorbim despre o persoană care nu este aici. E o chestiune de minimă, să-i spunem, relaționare între noi ca și colegi parlamentari. Eu vreau doar să vă spun, că dumneavoastră ați avut ghinionul să vă aflați într-o perioadă într-adevăr foarte grea pentru România. Și trebuie să recunoașteți că nu faceți față. Asta este, de fapt, esența problemei. Dacă ați face față provocărilor cu care este în acest moment supusă România, n-ar avea nimeni ce să vă reproșeze, dar nu faceți față. Asta e problema. Domnule Prigoană, am văzut că ați umblat în portofel, facem schimb N-am de bonuri. N-am găsit bonul care trebuia. Nu înțeleg cum o să se facă calcul pe bonurile astea fiscale, pentru că mie mi s-a spus când am cumpărat o rovinietă de la punctul ăla de la benzinărie,
că doamna m-a rugat. Ați găsit o vinietă, că și ăsta e alt subiect. E o chestie care se pune în parbriz, nu poți să cer fără. Și am luat o chestie, da? Așa. Și mi-a dat o chitanță. Da? Domnule, zic, dați-mi chitanța că eu decontez. E, nu era mașina mea, era pe firmă. Bun. Și m-a rugat să fac o copie Xerox, că dacă țin bonul în torpedo la mașină, în două săptămâni pleacă tot ce e scris pe el. În două săptămâni? În două săptămâni nu se mai vede puțin, nimic. Țineți-l puțin la cameră să-l vadă și colegii. Oricum, deja nu se mai vede nimic, l-am zis în pulmonul de trei zile și trebuie să mă duc să fac... Da, e un bon idiot, oricum să vede mai mult pe colegii mei firma, care și firma pe el. Dar se șterge de pe el. Firma nu s-a șters, nu? Nu, nu, firma da, se ziceți... vede că e tipărită pe... E imprimată firma. Mai țineți-l puțin la cameră. Deci când se scrie... Asta dispare de pe el. Deci dispare de pe el și de pe toate, pentru de că există... Există două firme care fac bonul ăsta și există vreo patru de case marcat. Tonerul care e folosit pentru el nu e cu cerneală, e cu praf. E atenție vorba de toner, vă spun eu, e vorba de hârtie. Nu, nu, e vorba și de toner și de hârtie. E substanța cu care se imprimă. Înțelegi? Vreți deci... să facem schimb? Bonul ăsta l-am arătat și aseară. Trebuie să-l arăt la poliție. Trebuie să-l arătați la poliție? Da. Bonul ăsta l-am mai arătat și aseară, colegii mei s-au obișnuit cu el, am mai multe. E un bon termic. E un bon fiscal, până la urmă termic. E tehnologie termică. Termic, netermic, habar n-am, domnul Iaru. Da, e un bon, îmi spun colegii mei, acum că e din februarie. Să încerc să vă explic un lucru. Nu se mai vede nimic. Eu nu știu de ce la bunuri, dacă eu mă duc să cumpăr mâncare, robineți, chestii la geam, trebuie să fiu dedus de banii ăștia. Eu nu înțeleg, vă jur, nu înțeleg. Ce treabă are consumul meu că mă duc să-mi iau de mâncare pentru copil Pampers? De ce să mi se deducă treaba asta? Iertați-mă, nu înțeleg care e...